dar una să știe, și mișuna e vorbă. Și care cu mișuna șină nu prânge. Și care ia din grămadă din care n-a pus, nu e om. Și prostăia e vorbă. Eu v-aș ruga, când vorbește domnul Draghi, să nu întrerupeți. Nu, dar eu aș vrea să știu care îmi întoarce vorba. Dar care nume? Ai nume, viceafru? Da. Cum ce cheamă? Mă numesc doctorul Zoran Radivovici, vicepreședinte Mișcării Democrate a Românilor din Serbia. Da. Singurul partid care și pe limba sârbă și română în Serbia se numește Partidul Românesc. Eu vă rog, să nu intrați în dialog, să încercăm să... Mare lucru. Asta când v-aș întoarce eu cât am mei pe vreme, dar iut curm eu vorba asta, că arată că între noi nu poate să fie vorba. Se duc aminte la domnul Crășunovici când s-a discutat treaba în 1990, cum a fost lucrul și despre ce a fost vorba. Bun. Domnul Bălaș, prunge-vă aici am rătășit. Să vi știut că e așa firma, n-aș fi venit. Zău, n-aș fi venit. Și atunci să nu ne mirăm ce se întâmplă la Jacobiță. Numai să ne întrebăm ce facem noi unii la alții. Și gândim că înșeape povasta de la mare discuție. Domnilor, adaptați limba literară, că e foarte bine, dar cineva știe care-s graiurile noastre. A intrat vreodată în graiurile noastre. Cunoaște poezia noastră populară. Cunoaște poveștile, cunoaște gescâncicile, cunoaște orațiile, cunoaște ceva. Nu cunoaște. Numai vine cu lecții și dictat. E acum să vă aduc aminte și nu spun poate fi nici una merge parce. Când a venit un mare demnitar, a dat cu pumnul în masă la negocieri și a spus: voi nu aveți voie să întrebați pe noi, pe mine care sunt un demnitar român. Domnilor, pentru noi din forum, demnitari români va fi numai cei care va veni la noi cu amendamentul lui Basescu pus în funcțiune. Amin, Doamne, să trăiți. Mulțumesc. O scurtă intervenție, domnule. Doar un minut, în primul rând. Nu ne-am întâlnit de 10 ani. Mă bucur să ne revedem. E vorba de un amendament la legea privind sprijinul românilor de pretutindeni, adoptată de Parlament în anul 2007. Eu am redactat acel amendament, ca să știți, pe care președintele Băsescu l-a promovat, deci trimițând legea în Parlament, prin care ne asumam și vă asumam pe toți, indiferent cum vă numiți, drept Vlahia român, Istorul român, Meglenul român, ca fiind partea poporului român. Și acest lucru vă anunț că se regăsește într-o lege și nu se regăsește în orice lege, se găsește în programul de guvernare al Guvernului României pe anul 2009-2012, la capitolul 26 privind românii de pretutindeni. Deci el are caracter de lege pentru că este un punct de vedere clar asumat de statul român. Ca să știți. Însă, pentru că mi-ați cerut o opinie legată de acest amendament, am îndrăznit să intervin. Mulțumesc, domnul Tomac, dar una să știți aici, cum să măsură. Ce în mână nu-i nici una. Este lege. Deci e lege. Lege, alege cu lege. Acum face jocul de corect. Vorba multă, sărăcie goală. Cunoaște. Numai două cuvinte să spun exact la tema, la chestiune. Eu am pregătit un proiect de lege care e înregistrat, semnat de toate partidele, care spune așa: sunt români toți din afară, indiferent de etnonim. Vlahi, români, meglo-români, toți sunt incluși în lege. Eu am făcut din convingerea, fiindcă eu vin din Republica Moldova, știu ce înseamnă asta și consider că e corect. Și cu siguranță, în scurt timp, legea va fi adoptată. Scuzați, contra-întrebare. Da. Și va sta acolo și să
consideră denumirile locale, tradiționale, Absolut. și interne și cele externe, adică vlași și români și moldoveni. Absolut. Așa scrie. Așa scrie. Da. Vă mulțumesc. Puțin timp, cred că dezbaterile au fost bune. Mulțumesc tuturor care a discutat și prin cuvinte am auzit care e realitatea noastră aici, mai mult la sud de Dunăre, dar și a fraților din Banat. Până nu vă invit la o cafea, cred că rece sau cum va fi, nu e răspunsul domnului deputat Ion Magda, dar e un adevăr despre congresul nostru. Eu încă o dată vă mulțumesc că sunteți aici cu noi. Asta e lista invitațiilor instituțiilor sârbești. Sunt instituții de stat, sunt deputați, sunt primari de origine română care sunt aici. România noștri din la 20-30 de km din zonă n-a venit nici unul, a venit dumneavoastră care sunt de la 340 de km. Asta e lista aproape plină cu instituții românești care sunt de la Belgrad și București. Aici sunt prezente 9 asociații și partide, cu tot cu două partide, 7 asociații non-guvernamentale și 2 partide politici de la Sud și 5 asociații din Banat. Vă mulțumesc. Încă o dată să spun, la început, fiindcă nimeni în sală, ori nimeni în sală n-a fost care nu înțelege limba română, n-am spus niciun cuvânt în limba sârbă, fiindcă acum a venit, am văzut TV Fira de la Zaječar, ORF kanal. Još jednom da zahvaljujem svima na početku nije bilo razloga da se obratimo na srpskom jeziku, zato što nas niko nije ispoštovao na ovom skupu, od pozvanih predstavnika Ministarstva Republike Srbije, narodnih poslanika, predsjednika opština ovdje koji su na samo nekoliko desetina kilometara. Zahvaljujem vama medijima koji ste ovdje došli. Și să merg mai departe. Până nu ajungem numai o scurtă atenție cu de congresul ăsta domnului Slavu Gacovici e scrisă o carte care o aveți bilingvă, Obiecte sacrale al vojvodului Unglovah în spațiu zonei Timokului. Napisana je jedna knjiga, Sakralni objekti ugrovlaških vojvoda na prostoru Timočke zone, cu expoziție de fotografii, cu asemănătoare de numire. Și până nu ne ducem la cafea, eu să rog pe domnul profesor Gațovici să ne spune apare acolo, la expoziție, câteva cuvinte despre carte și despre expoziție, că să înțelegem tot despre. Noi avem o întrebare numai și o remarcă. Nu vă supărați, dar credem că dacă a spus că sunt două partide politice, cred că și Mișcarea Democrată a Românilor din Serbia merită domnul președinte să salute acesta. Să fie scurt, că deja o oră am întârziat. Dar cred că... Am înțeles, domnule Digoan, poftiți. Din păcate, de acum nu a început, iar e bine odată decât niciodată. Mai întâi să salut pe preasfințitul episcop, excelența sa ambasador și pe toți deputații din România, cu secretarul de stat. Eu aș vrea ceva să vorbesc, cam în 10 minute, cred că. Da, poate și mai puțin. În preambul la invitații pregătirii pentru acest congres a pus problemele care reiasă din schimbările democratice din Serbia, cu atenția la perioada din ultimii 10 ani și problemele comunităților minorității române. Problema limbii maternă, criza de identitate și sinonime denumirii în limba oficială sârbă și în limba maternă.
Adevărat că această problemă, aici propusă, ne confruntăm și noi din rândurile românilor declarați. Este bine că și o parte din români cu alte opții au descoperit despre ce este vorba. Eu aici, la acest congres, aș mai adăuga. Problemele noastre ale românilor din Serbia, mai precis fosta Iugoslavia, sau Serbia de răsărit legate de drepturile naționale, culturale și religioase, au ieșit în vedere în urmă cu 20 de ani, în anul 1990 și 1991, cu prăbușirea sistemului totalitar. Atunci, în comunitate, cu minoritatea română din Voivodina, atunci recunoscută ca minoritate, am pus la punct probleme românilor, așa numiți vlahi din fosta Iugoslavia, cu toate ajutoarele și sprijinurile minorității române din Voivodina. Pe lângă ajutoarele fraților noștri din Voivodina, niciodată nu trebuie uitat ajutoarele și sprijinul moral din partea României, țară mamă, ca niciodată până atunci. Activitățile noastre s-au realizat în comunitate cu angajarea românilor din Voivodina, pentru că scopurile noastre ale minorității române au fost adoptate în comunitate, iar în realizația au participat și reprezentanții din rândurile lor. Deci, pe atunci am avut rezultate în munca noastră și dacă eram atacați din toate părțile, dar ale cele mai mari lovituri dureroase erau făcute de partea unei români vânduți la funcție în organele statale de atunci. Loviturile lor va fi mai puternice după anul 1999, când din denumirea organizației noastre am șters denumirea așa numite vlahi. După această hotărâre, pentru noi istorică, dușmanii românismului se va mulți și va începea la nou să folosească parola pentru noi, bine cunoscut încă din 1983, dividi et impera. Lupta noastră a românilor din Serbia, mai precis, de pe meleagurile sărbii răsăriteane, trebuie dată împotriva realizării acestei teorii. Dar cum, dacă lipsește o unire puternică a tuturor românilor? Din păcate, pe noi numeroși românii ne dezbine numai teoriile greșite, care a intrat în mintea oamenilor, legate de originea noastră română, lansată prin mass media și câțiva cărți cu istoria falsă. Întrebarea mea pentru toți aici prezenți este cum să ieșim din greutățile dacă știm că la unele locuri sunt făcute din partea noastră. Din păcate, că avem doar Consiliul Național al Românilor și al așa numit vlahi. La propunerea unei opții din rândurile noastre s-a recunoscut minoritatea așa numită vlahi. Sunt numeroase asociații și organizații minorității așa numite vlahi. Dacă s-a făcut ceva bine în anul 1990 și 1991, atunci este că după activitățile noastre, populația română, așa numită vlahă, a început să se trezească. Dar, după un timp de vreme, cu angajarea organelor statale, cu ajutorul unui grup din rândurile române, așa numite vlahi, s-a dat apă la moară, părții din rândurile vlahului prosârb, cu promisiuni din partea organizațiilor statale sau alte partide din dreapta că le va fi mai bine dacă se va declara vlahi. Această deviație